غانما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și ador să vorbesc despre parfumuri Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes sau vă place genul acesta de content, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor pasionate de acest subiect. Eu acum când filmez suntem luni 23 decembrie, așadar o să încep prin a vă ura sărbători binecuvântate și neapărat parfumate. Nu știu, să ne găsească aceste sfinte sărbători, vorba aceea, de Crăciun, fi mai buni, mai empatici și mai parfumați decât de obicei. Și neapărat sănătoși. Nu știu dacă tot astăzi va intra acest videoclip, acum ca orice gospodină și femeie cu familie și așa mai departe, sunt și eu puțin prinsă. Sper ca săptămâna aceasta totuși să mai reușesc să filmez încă un videoclip, dar, dumneavoastră ați văzut deja din titlu, astăzi este cu și despre Afnan și Zimaia. Oricum, Zimaia este subdiviziunea Afnan, deci tot despre Afnan. Am alături de mine 4 și dacă nu mă înșel, oricum, e cam greu să spui în ceea ce privește industria Middle Eastern care este ultima lansare, da? Deci e cam greu să spui lucrul acesta. Dar eu cred că sunt ultimele lansări Zimaia, respectiv Afnan. Și nu vă spun my scent of the day, deoarece este aici și în gruparea aceasta infracțională și periculoasă. Voi începe cu un parfum al casei Zimaia și anume Tiramisu Caramel, care, ring light-ul vieții, dar nu se poate fără el iarna. Vine în această prezentare foarte fancy, dacă mă întreabă cineva pe mine, dar nu mă întreabă nimeni, dar vorbesc eu singurică să mă aflu în treabă. Și da, ca de obicei, eu am avut nevoie de manual de instrucțiuni și cu această prezentare. Am trăit cu senzația că se deschide așa, precum alte din ultimele lansări Zimaia, însă aveți aici și chestia aceasta, băgați deștul și deschideți așa. Așa arată parfumelul, așa se odihnește el și pe de o parte abia așteptam să filmez acest videoclip, deoarece toate parfumurile le am de 2 săptămâni undeva. Bine, cele Afnan sunt o idee mai noi. Nu, cele de la Zimaia sunt undeva în jur de 2-3 săptămâni la mine în casă și în viață, iar cele de la Afnan au o săptămână. Bun. Aceasta este sticluța în care vine Tiramisu Caramel. Sticluță drăguță, în opinia mea. Treaba aceasta toată este plastic. Însă aveți capac magnetic. Bun. Notele le veți avea inserate pe ecran și deja se știe faptul că Tiramisu Caramel de la Zimaia nu este nimic altceva decât o reinterpretare a prea iubitului și prea adoratului Bianco Latte. Ei bine, experiența mea cu acest parfum face parte din categoria dragoste la primul nas, pentru că da, ai vanilie, ai miere, ai caramel. Atomizorul este foarte fain. Ai vanilie, ai miere, ai caramel, toate așezate pe un pat lemnos moscat, aș spune eu, iar toată sceneta aceasta
este animată, dacă doriți, de o picătură de whisky. Nici mai mult, nici mai puțin. Este, dacă doriți, cel mai slab boozy parfum din tot ceea ce am. Da? Are acolo o adiere, însă este undeva într-o foarte mare depărtare. Este undeva în fundal. Este lactonic, este gurmand, este într-adevăr acel ADN al lui Bianco Latte, se poate recunoaște cu cea mai mare ușurință. Da, am spus bine. Dar este ușor mai dulce decât Bianco Latte, este mai cremos, este, cum să spun eu, mai robust, dacă are sens, dar nu decât Bianco Latte, ci decât Eclair de la Lattafa. Știți că relația mea cu Eclair de la Lattafa este un love-hate. Nu-mi displace ca aromă, însă este extrem de slab pe mine. Da? Foarte, foarte slab. Și nu se poate pune problema de timp de așezare, macerare, maturare, îmbătrânire, oxidare sau ce mai vreți dumneavoastră, deoarece am Eclair din vară. Și la capitolul performanță este fix aceeași poveste. Însă, îl folosesc în multe variante de layering. Pe când tiramisu caramel de la Zimaya, în opinia mea, adică pentru mine, pentru gusturile mele, este genul de parfum care cu siguranță l-aș folosi și în layering, însă dacă îl folosesc ca parfum de sine stătător, nu am nici cea mai mică problemă cu el. Exact cum v-am spus, în comparație cu Eclair de la Lattafa, apropo, dacă doriți un clip de tip versus, lăsați-mă în secțiunea comentarii și face fata. În comparație cu Eclair de la Lattafa, acest tiramisu caramel de la Zimaya este mult mai robust, este mult mai închegat, este mult mai prezent. Pe pielea mea duce undeva la 6-7 ore, cu o proiecție frumoasă în primele 2-3 ore, ceea ce la Eclair de la Lattafa nu prea există, din păcate, din nou. Parfumurile sunt o treabă subiectivă și aceasta este strict experiența mea. Dar, nu știu, twistul acela despre care vă spuneam, picătura aceea foarte, foarte fină de whisky. De exemplu, soțul meu o resimte, o percepe, mami nu o percepe. E o chestie, cum să spun eu, cu dute vino. Adică nu vă gândiți că este acel Bianco Latte fin boozy. Nu. Este o atingere foarte, foarte fină undeva într-un fundal, destul de îndepărtat. Însă, twistul acesta, atingerea aceasta, picătura aceasta de whisky, nu știu, mie îmi lasă senzația, mă face să duc tiramisu caramel de la Zimaya într-o fină zonă unisex. Adică, dacă ești domn și îți place ADN-ul lui Bianco Latte, dar poate ți se pare extrem de feminin pentru tine, eu zic să testezi, da? Din nou, testați, nu full size, nu blind, nu faceți treaba aceasta, este din categoria sport extrem. Tiramisu caramel de la Zimaya s-ar putea să fie genul de parfum pe care tu să-l porți cu plăcere și cu drag. În opinia mea, dacă ar fi să mă, cum să spun eu, dacă ar fi să-l compar strict ca și ADN, strict ca și inspirație pentru Bianco Latte, nu este preferatul meu. Nu? Cred că știe toată lumea care este preferatul meu și anume Naila Vaniel de la Rabiat Prestige. Însă, ca parfum de sine stătător, da? Mi se pare extrem de bun. Ca, cum să spun eu, dacă ar fi să-i dau o notă ca și inspirație, ar fi un 9 din 10. Dar ca parfum de sine stătător pentru mine este un 10 din 10. Îmi place enorm, enorm de mult. Foarte, foarte mult mi-a plăcut și îmi place acest parfum în continuare. Chestie pe care, din păcate, nu o pot spune și în legătură cu tiramisu coco. Frățiorul sau suriorul său din gamă, care este și my scent of the day. Prezentarea este fix aceeași, diferă doar partea aceasta.
La tiramisu coco este auriu, iar la... Da, nu ajută camera datorită ring light-ului absolut deloc. Iar la tiramisu caramel este un rose gold. Aceeași casetă, ambele vin în aceeași prezentare, ambele se deschid, apropo cu deschiderea, că abia așteptam să filmez acest clip ca să scap de aceste cutii, pentru că ele nu se, cum să spun eu, adică, vedeți? Nu știu, dacă vă țineți parfumurile în cutii și să spunem că îl puneți așa pe raft, în momentul în care îl luați, nu, invers, pardon, în momentul în care îl ridicați de pe raft, dacă înclinați mâna, s-ar putea să vă cadă. Da? Dar pe ansamblu nu este o prezentare rea, în opinia mea. Din contră, îmi place, adorez cutiile. Sper că n-am mișcat trepiedul, dar nu mai contează. Și sticluța este aceeași, doar că tiramisu coco are chestia aceasta, reflexia, ori datorită nuanței maro, ori habar n-am, îți lasă senzația de metal. E o nuanță metalică, te duce cu gândul că ar fi într-un recipient din metal, dar nu. Treaba aceasta la ambele este din plastic. Același capac magnetic și acest tiramisu coco se dorește a fi o inspirație a celebrului Mansera Amore Cafe, dacă zic eu bine. Oricum la toate o să vă las parfumurile din care se spune că se inspiră undeva pe ecran și același atomizor, foarte fain, dar aici e o treabă. Nu e rău, pentru că deja ați văzut expresia feței mele. Tiramisu coco de la Zimaia nu este un parfum rău. Merge destul de mult în zona lui Amore Cafe de la Mansera. Am decant din acela, mai am o inspirație din acel parfum care este și preferata mea. Urmează să vedem cum și când cu sărbătorile, cu Revelionul și așa mai departe. Urmează și un clip de tip versus între tiramisu coco, inspirația pe care o am, și originalul. Ce mă deranjează pe mine în acest parfum este deschiderea. Și mă deranjează, cum să spun eu, e o treabă care mă supără la nas timp de vreo 15 minute, însă după ce trece această supărare, nici nu pot spune că 100% îmi place enorm sau așa mai departe. Pentru că eu resimt aici izul unei cafele, însă este izul acela sintetic. Da? Nu știu, e ceva care mă duce mai degrabă cu gândul, nu știu, fiecare cum își bea cafeaua, eu beau numai cafea turcească, automat făcută la ibric și așa mai departe. E un iz aici, ca să mă înțelegeți. După ce îmi pun cafeaua în cană, da, când merg cu ibricul la chiuvetă să-l spăl, rămâne automat zațul acela. Este izul acela de zaț, însă nu este atât de fin, atât de smooth, cum se spune, redat, ci are ceva ascuțit în el. Este ceva fin de tot ascuțit aici și totodată resimt și un acord ce mă duce cu gândul către o pudră de cacao. Are subtonul acela, dacă doriți, amar. Dar exact cum v-am spus, merge foarte, foarte mult în zona lui Amore Cafe, însă cafeaua de aici, adică eu aici resimt o cafea nu tocmai fină, nu tocmai catifelată, nu tocmai natural redată. Acea cafea este acompaniată de acest acord de cacao, iar treaba aceea foarte, foarte faină din original, din Amore Cafe, adică izul acela, aroma aceea ce te face să te duci cu gândul către o înghețată de vanilie, ceva biscotti alături și așa mai departe. Ei bine, tiramisu coco pe mine mă duce cu gândul mai degrabă și nu către un frappe,
pentru că acela are și ceva friș, care ar trebui să aibă și acel subton lactonic, mă duce cu gândul mai degrabă către o înghețată asortată, dacă doriți, cum se spunea pe timpuri, cafea și cacao. Da? Nu este, adică pe toată perioada de dezvoltare a acestui parfum, pentru mine și pentru simțurile mele, cel mai proeminent este acest duo, da? Cafea sinteticuță, din păcate, și cacao. E drept, își face apariția și acordul acela de zahăr brun, ai și un fin de tot, dar mă pregăteam să fac o comparație, dar nu acum, nu în acest video. Este, dacă doriți, cea mai fină adiere de biscuiții aceia vanilați. Nu știu, îmi place și totuși mi se pare și ascuțit, da? Sunt într-un love-hate cu tiramisu coco. Și nu vă gândiți la faptul că, domne, poate mai are nevoie de timp să stea și așa mai departe. Are deja aproape 3 săptămâni, adică niciun parfum al casei Zimaia nu s-a maturizat într-o perioadă mai mare de 3 săptămâni. Tind să cred că acesta este, până la urma urmei, izul acestui parfum, pentru că alte explicații nu-mi găsesc. Pe pielea soțului meu, de exemplu, se simte mai repede, cum să spun eu, un duo format din pudră de cacao și zahăr brun. Da? Cam asta e pe el. Însă, în opinia mea, este genul de aromă total unisex, adică, nu știu, dacă sunteți domni și vă place Mansera Amore Cafe, cred că se merită să testați acest parfum. În continuare, nu este preferatul meu, nu este inspirația mea preferată a acelui ADN, a acelui profil olfactiv, însă un 8 din 10 cu siguranță i-aș da. Ca performanțe, este fix aceeași poveste ca a frățiorului său, și anume undeva la 6-7 ore pe piele, cu o proiecție de 2-3 ore, da? Ambele ca și siaj, să spunem mediu, dar pentru prețul plătit, din nou, nu este, adică raportul calitate-preț este mult mai mult decât excelent. Din nou. Bun. Beau o nițică apă ca să nu vă mai tușesc în cameră. Și trecem la ultimele lansări ale casei Afnan și nu știu dacă de ambalajul celor două tiramisu. Știu că mă mai întrebase cineva la un moment dat dacă tiramisu coco are vreo legătură cu tiramisu speculos de la Paris Corner. Nu au legătură. Adică tiramisu speculos de la Paris Corner, da, este cel mai realistic tiramisu redat într-un parfum. Însă tiramisu coco, exact cum v-am spus, este cu totul altceva. Plus că tiramisu speculos de la Paris Corner este ADN original sau creație, cum se spune. Revenind la Afnan, dacă de ambalajele celor două tiramisu abia aștept să scap, nu prea știu, adică nu prea mă lasă sufletul să renunț la aceste două ambalaje și vorbim despre colecția Kiana, dacă spun eu bine, și anume Kiana Angel și Kiana Crush. Hai să începem cu Kiana Angel și da, ring light-ul și am aprins și lumini, dar nu mai contează. Vine în acest ambalaj, aici pur și simplu, da, acum se vede, aveți sclipici, sclipirici, glitter și așa arată Kiana Angel. Da. Și momentul în care scoți sticla, arată așa cutia. Deci nu știu, că
dacă păstrezi și aceste cutii, oricum de curând am reorganizat parfumurile și așa mai departe și am renunțat la multe ambalaje pentru că mi ocupau foarte mult spațiu, dar revenind la sticlă, mi se pare una din cele mai elegante și feminine sticle ale casei Afnan. Ca și culoare este, dacă ambalajul este acest verde fistic, ei bine, sticluța este un bej gălbui, dar foarte, foarte fain. Are și aici niște detalii și capacul foarte, foarte fain. Și da, dacă nu v-ați dat seama deja după ambalaj, e bine, Kiana Angel, și pe acesta acestea două o să le pulverizez pe mână. Atomizorul de asemenea este foarte, foarte fain. Kiana Angel este încă o inspirație, încă o reinterpretare a ADN-ului lui Yam Pistachio Gelato de la Kayali. Dar, ca de obicei, v-am făcut acest clip cu toate inspirațiile pentru Yam Pistachio Gelato. Ca de obicei, acest Kiana Angel are propriul său twist. Într-adevăr, regăsești în proporție de 90% ADN-ul lui Yam Pistachio Gelato de la prima pulverizare, chestie pe care, cu scuzele de rigoare, am omis să o spun și în legătură cu cele două parfumuri ale casei Zimaya. Nu am simțit iz de alcool, nu, absolut nimic. Iar cel puțin tiramisu caramel, în momentul în care am primit coletul cu comanda, l-am pulverizat așa rece cum era, pur și simplu sticla s-a aburit în mâna mea. Și chiar și așa, chestie pe care știți foarte bine că eu nu recomand, mai ales că acum a venit frigul, în momentul în care primiți un colet, primiți o comandă cu parfumuri, nu știu, lăsați-le, știu că e greu, știu că nici eu nu pot. Lăsați-le să ajungă la temperatura camerei și abia apoi testați-le. Niciunul din aceste 4 parfumuri despre care vă vorbesc astăzi nu a avut la prima pulverizare izul acela de alcool. Da? Categoric nu. Ei bine, Kiana Angel este un Yam Pistachio, dacă doriți, mai cremos. Încă de la prima pulverizare, nu știu, se deschide pur și simplu cremos, dacă doriți. Îi lipsește acordul acela fiind de tot răcoritor, izul acela de bergamotă sau izul acela fiind de tot verde, cum îl descriu alte persoane. Ei bine, Kiana Angel se deschide direct cremos. Se resimte izul acela de înghețată cu fistic. Nu este, atenție, nu este la fel de nutty precum Hair Pistachio, Lashes, nici nu încape comparație pentru că Lashes, în opinia mea, este cel mai nutty din întreaga armată de inspirații pentru Yam Pistachio Gelato. Dar pe lângă faptul că mi se pare, acest Kiana Angel mi se pare cea mai cremoasă inspirație a acestui profil olfactiv al lui Yam Pistachio Gelato, mi se pare și inspirația cu un destul de pronunțat iz sau subton lactonic. E ceva ce mă duce cu gândul, adică mi-aduce în fața ochilor acea înghețată cu fistic, însă dacă doriți, acea înghețată cu fistic este așezată pe un pat din bezele, marshmallows, cu cocos și fistic, iar peste desertul acesta, da, deci de desubt ai bezele, deasupra pui înghețată cu fistic, peste toată treaba aceasta pur și simplu vii cu frișcă. Este aici ceva ce mă duce foarte, foarte mult, îmi dă această senzație acestui subton lactonic, da? Dar categoric, ca și parfum, ca și profil olfactiv, dacă doriți, da, este o altă reinterpretare a lui Yam Pistachio Gelato. Știți că eu nu m-am plictisit încă de acest profil olfactiv. Știți că Lashes în continuare rămâne number one. Pentru mine este top din ceea ce
înseamnă inspirații pentru inspirații, reinterpretări ale acestui ADN, dar Kiana Angel nu e rău, chiar nu e rău. Mai ales că în ultimul timp este această febră a parfumurilor lactonice, nu știu. Da, cu siguranță se resimte izul acela lactonic. Îl percep și este acolo. Ca performanțe, acest Kiana Angel stă undeva în jur de 7-8 ore pe pielea mea, cu o proiecție foarte, foarte frumoasă în primele 3 ore, însă, disclaimer, că mereu uit. Știu că mi-a scris cineva și m-a întrebat că, bine, tu când spui performanțele unui parfum într-un videoclip, de ce ești atât de entuziasmată când spui că proiecția este doar de 2-3 ore? Ei bine, longevitatea, adică cât timp se resimte parfumul, este undeva în jur de 7-8 ore. Proiecția, da, este, cum să spun eu, proiecția ta, cât proiectează parfumul, cât îl resimt cei din jurul tău, da? Iar siajul este trena pe care, dâra pe care o lași când treci tu, da? Deci, are 7-8 ore, undeva la 7-8 ore pe piele, undeva la 3 ore proiecție, iar siajul este mediu plus, aș spune, pe undeva pe acolo. Dacă ar fi să-i dau o notă sau dacă ar fi să-l clasez în topul meu, nu știu. Nu am nicio inspirație care să aibă accentul, să aibă twistul acesta lactonic. Cred că l-aș clasa undeva pe locul 2, pentru că Last Just nu-l întrece nimeni, în opinia mea și pentru gusturile mele, da? Încă o dată. Pentru gusturile mele, Last Just de la French Avenue este perfecțiunea și este o bestie la capitolul performanțe. Dar, asta nu înseamnă că nu îmi place Kiana Angel. Nu, categoric, este foarte fain, iar twistul acesta lactonic îmi place mult de tot. Iar mai avem aici și ultimul, dar nu cel din urmă, și anume Kiana Crush, care vine fix în același ambalaj, doar că este roz pudră. Se deschide la fel, sticluța arată la fel, doar că este baby pink și din nou aveți detaliile acestea când scoateți sticluța, vă scrie aici Afnan, crafted by Afnan. Afnan. Nu v-am spus, colecția Kiana, adică acestea două, vin în cantitate de 100 de mililitri, cele două de la Zimaya, cele două tiramisu la fel, vin în cantitate de 100 de mililitri. Ei bine, Kiana Crush este parfumul care, cum să spun eu, ar sparge trenulețul acesta de gurmande, pentru că cele două tiramisu de la Zimaya sunt gurmande, în opinia mea. De asemenea, Kiana Angel este un parfum gurmand, însă Kiana Crush are și el ceva gurmand, însă nu este gurmandul acela 100%. Și dezvoltăm imediat, și da, atomizorul este foarte fain și la el. Am văzut în online că este, se zvonește că este o inspirație pentru un parfum al casei Creed, Queen of Silk. Da? O să vi-l inserez și pe acela pe aici. Încă nu l-am testat pe acela, nu mă pot pronunța în această privință, dar vom vorbi strict despre Kiana Crush. Ei bine, deschiderea acestui parfum, dacă ești o doamnă sau o domnișoară, pentru că acesta mi se pare feminin, de altfel și Kiana Angel mi se pare, datorită acelui subton lactonic, înclină către latura feminină. Dacă ești o doamnă sau o domnișoară căreia, nu știu,
nu-i place acordul de șofran în parfumuri, deschiderea s-ar putea să te năucească. Ai șofran destul de proeminent în deschidere, combinat cu ceva ambroxan, aș spune eu, da? Deci, din nou, dacă ai probleme cu șofranul, dacă ai probleme cu ambroxanul, s-ar putea să-ți iei un nose blind la prima pulverizare a acestui parfum. Însă, după această deschidere tumultoasă, își face apariția, este izul acela tropical, este izul acela, fructul pasiunii pe undeva pe acolo, da, dar clar este fructul acela fiind de tot tropical și nu mergeți cu gândul către zona erba pura, chirche și așa mai departe. Nu are legătură. Iar izul acesta fiind de tot tropical, este combinat cu ceva vanilie. Însă, nu merge, exact cum v-am spus, în zona unui parfum gurmand, deoarece ambroxanul se resimte în continuare. Dacă în deschidere ți se poate părea bombă, se domolește treptat, însă nu dispare. Cel puțin asta se întâmplă pe pielea mea cu acest Kiana Crush. Mă zăpăcesc în nume cu ele. Dar, pe măsură ce se dezvoltă, contrar deschiderii, contrar acestei părți exotic vanilate, dacă doriți, Kiana Crush capătă o greutate. Și când spun greutate, mă refer la un fin de tot, dar este extrem de fin. Iz de tămâie aprinsă, are și ceva lemnos, nu aș spune neapărat udul acela Middle Eastern, da? Acordul de ud Middle Eastern. Din nou, chiar dacă spun tămâie, chiar dacă spun ceva patchouli și chiar dacă spun faptul că acest parfum capătă o anumită greutate, nu mergeți cu gândul către greutatea Middle Eastern, da? Nu capătă izul acela de parfum arabesc, cum se spune, tipic arabesc. Nu. De asemenea, niciunul din parfumurile despre care v-am vorbit astăzi nu are nici cel mai fin iz de parfum arabesc. Categoric nu există așa ceva. Însă, devine mai închegat, devine ușor mai matur, dar când spun ușor mai matur, nu mergeți către latura vintage / băbească sau așa mai departe. Nu. Devine mai robust, devine, cum să spun eu, mie una personal, hai ca să ne înțelegem, să vă fac rezumatul mai pe scurt și mai pe românește. Deschiderea nu mă fascinează, cu toate că ambroxanul nu-mi dă nose blind, șofranul nu mă deranjează, dar din nou depinde cum e lucrat, însă, nu știu, nu prea mă dă pe spate izul acela fiind de tot exotic. Însă, din momentul în care, să spunem, ajungem pe undeva pe la mijloc, presupun eu, parfumul acesta îmi place din ce în ce mai mult. Mai exact, când își face apariția acordul acela de patchouli, când își face apariția acordul acela lemnos, rășinos, când apare izul acela fin de tot de tămâie aprinsă, îmi place. Deci îmi place maxim. Poate, nu știu, zic, poate totuși mai are nevoie de încă ceva timp să stea, poate undeva în jur de o săptămână. E drept că eu l-am și tot pulverizat ca să-l înțeleg mai bine, nu prea a stat, nici acesta nu prea a stat și mă refer strict la gama Kiana de la Afnan, deoarece cele două de la Zimaia, cele două tiramisu le am de mai mult timp. Dar, în momentul în care începe mie să-mi placă, nu știu, are ceva, deci treaba aceasta, patchouli, cum să spun eu, este genul acela de patchouli, izul acela nu este patchouli de tip ciocolată, nu este patchouli pământiu,
ci mai degrabă este izul acela dulce, rășinos, dacă are sens. Nu știu, e genul de aromă care mi-aduce în fața ochilor o femme fatale, da, contrar ambalajului Baby Pink în care vine el, este acea femme fatale care, bine, hai să vă zugrăvesc totul, este machiată, este coafată, este îmbrăcată, este aranjată, are bijuterie, are tot ce vrei, însă mănâncă Skittles. Da? Știți, bombonelele acelea dulci, colorate, fructate, Skittles. Așa miroase mie. Adică, nu știu, asta mi-aduce în fața ochilor. Cea mai țiplă femme fatale care are o punguță de Skittles din care mănâncă. Adică, izul acela fructat se mai resimte, însă nu pot spune că este chiar acel iz tropical, da? Dar resimți ceva fructat. Resimți mai precis o dulceață fructată, dacă are sens. Nu este ceva pe care eu să pot pune degetul. Da, resimt mere, pere, prune, corcodușe. Nu. Este o dulceață fructată. Este suculent. Suculent dark, dacă are sens. Este o contradicție parfumul acesta. Nu știu. Îmi place chiar foarte mult, da? Chiar dacă deschiderea și, hai să spunem, după ce îl pulverizez timp de 15 minute, nu-mi dă lumea peste cap, însă după acele 15 minute pur și simplu îl ador. Miroase altfel, nu este genul de aromă pe care eu să mi-aduc aminte că am testat-o sau să mai am ceva asemănător în casă, era să spun în colecție. Nu, categoric nu. Este altceva și este acel altceva foarte, foarte fain. Foarte fain. Nu știu, pentru mine este un 10 din 10 și când spun 10 din 10 înseamnă că atunci când îl voi termina, îl voi achiziționa din nou. Îmi place. Categoric îmi place. Nu este genul de aromă care, chiar dacă eu v-am spus, are un iz fructat, fiind de tot tropical, nu e ceva de vară. Cel puțin în opinia mea, nu. Dacă ești genul acesta de doamnă sau domnișoară care îți placă parfumurile cu coloană vertebrală, cum îmi place mie să spun, bold, impunătoare, ar putea chiar fi și genul acela de parfum semnătură. Nu știu, nu, exact cum v-am spus, nu am întâlnit multe persoane, și îl țin invers, da, ca de obicei. Nu am întâlnit multe persoane care să miroasă așa. Nu este genul acela de parfum comun, dacă doriți. Da? De aceea spun că din toate cele despre care v-am vorbit astăzi, tiramisu caramel, tiramisu coco, Kiana, l-am dărmat, că de ce nu? Kiana Angel și Kiana Crush. Ei bine, Kiana Crush este altfel. Da? Acestea sunt genul de arome frumoase, nu pot spune că nu-mi plac, însă generice, comune dacă doriți, le întâlnești la orice pas. Pe când Kiana Crush este altceva. Altceva și miroseam Kiana Angel, dar nu mai contează. Da, da, foarte, foarte fain, exact cum v-am spus, 10 din 10 pentru mine. Și ce am uitat să vă menționez atunci când v-am vorbit despre cele două tiramisu ale casei Zimaya, dacă le aveți pe ambele, faceți layering cu ele. Faceți layering cu ele și vorba aceea, mulțumiți-mi mai târziu. Sunt fabuloase împreună. Da? Deci împreună ești aroma tuturor dulciurilor găsite la un târg de Crăciun, dacă doriți. Foarte, foarte faină varianta aceasta de layering. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până acum. Dacă aveți aceste două tiramisu sau dacă le-ați testat și din nou, dacă aveți sau dacă ați testat gama Kiana de la Afnan, lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii. V-am spus, da, urmează
să fac și acel clip de tip versus între tiramisu coco, Mansera Amore Cafe și cealaltă inspirație pe care o am eu și este preferata mea forever and ever. O să link pentru ele, le găsiți cam pe toate site-urile în momentul de față. Eu le am de pe Notino, pe toate. Veți avea link în bara de descriere pentru grupul meu de Facebook, Freg Family, contul meu de Insta, contul meu de TikTok și, încă o dată și acum la final, să vă doresc din suflet sărbători binecuvântate, multă sănătate, că asta este cea mai importantă, timp de calitate petrecut cu cei dragi dumneavoastră și da, sper să mai reușesc să mai filmez un clip săptămâna aceasta, ca să nu rămână săptămâna cu un singur clip. Câtă logică! Bun, vă mulțumesc din suflet, lăsați-mi și mie orice, un emoticon, un moș, un brăduț, un ce vreți dumneavoastră în secțiunea comentarii. Vă îmbrățișez cu sufletul, v-am pupat! Zvonina Șarafanov.